Bună prieteni, vă salutăm, suntem la un nou clip de astăzi, ne aflăm la un grătar. Bună! Uitați cu prietenii. Da, salut, forță! Să moară Larisa, bă băieți! Vreau să vă spun că să rupeți butonul de like, de subscribe și la ultimul videoclip care l-am postat să dați like. Ce să vă spun? Ne aflăm la un grătar, aici cu băieții. Arată cârnăciorii, da, bă, cârnăciorii, bă, unde bă! Lasă! Stați așa puțin. Și vreau să vă zic că de acum înainte o să postez zilnic și vreau să vă zic încă ceva, că prietenii mei sunt foarte ambițioși și vor să-și facă și un cont de YouTube, așa că le încurajez. Eu am deja cont de YouTube, fiți atenți copilăria noastră. O să mâncăm bine. Tu nu o să mănânci. Ba, o să mănânc. Ba, o să mănânce. Lasă-și pe să mănânce pentru că... El este bucătarul, Henteșu. Dați aici pățutul pe care... Păi, băieți. Vreau să vă reamintesc că o să-i fac și lui un cont de YouTube. Eu deja am Luca Toxic. Luca Toxic, subscribe, rupeți acolo butonul și la ultimul videoclip aici jos vă arată, puteți să dați înainte. Până la mă papa și nu m-ar refutut. Nu jurați. Na, ce să vă mai zic. Pe YouTube nu merge așa. O să facem. Era o zi normală, ca oricare alta. Mă duce pe stradă să văd cine îmi face plata. Dați carne. Cior și stricărăciori. Cărăciorul este acolo. Arată-mă, bă! Lasă. Da, o să vă... Da. Postăm pe YouTube. Rupeți subscribe acolo, like la ultimul videoclip. Și rupeți tot butonul de like. Vreau să ajung mai ceva ca IBM. O să vă bag secvențe din viața noastră de zi cu zi și o să mergem și la pescuit luna ce vine, că încă ne este gheață pe apă. Și da. Lemne, pentru cine trebuie lemne, să lasă-mă. Da, vindem și lemne. Aici, da, 1 metru, 2 metri, da, 5 milioane, 1 metru, 2 jumate. Asta e prețul actual la ora. Cu ajutorul Domnului o să cumpărăm noi doi o cameră de filmat. O să cumpărăm, da, dacă ne ajutați și ne dați subscribe acolo să creștem și noi mare, o să începem să facem la vară o cameră de filmări, de toate chestiile. Nebunile. O să facem vara, zic că facem aici, o să facem un vlog cu Vața ascunsă la, o să nu vă dau detalii, o să vedeți. No, bun, vă pup, rup.